pentru trenul inferior a progresat, este vicecampioană europeană. O vedem pe Leonida la sol. Ravendi se numește această bucată muzicală. Tsukahara. A scos al doilea salt, l-a legat bine. Vedeți, poartă șosete din cauza fricii de a nu aluneca, de a nu transpira. A găsit o soluție Floarea Leonida. Tare îi se strigă. Doar două întoarceri. Cu siguranță un final cu dublu echier pentru Leonida. A pășit în afară, nu-i nimic. O zecime a fost pasul înapoi și o zecime ieșirea. La vârsta ei este de admirat această fată, pentru că stă și se pregătește multe ore pe zi la Deva. Că nici nu poate respira acum. Un efort imens pentru sportivi. S-a terminat primul schimb cu această evoluție. Lotul olimpic se mută la sărituri, aparat la care nu stăm deloc bine. Nu vom vedea cine știe ce, așa cum în anii trecuți ne încântau Simona Amânar, Lavinia Miloșovici, Gina Gogean sau Monica Roșu mai recent.